Mediul digital este tot mai căutat de românii dispuși să-și cheltuiască banii pe produse și servicii de calitate, iar pentru antreprenori e un spațiu cu numeroase oportunități, atâta timp cât îi cunoști regulile și știi să profiți de ele. Discutăm despre toate acestea cu Anca Dobrescu, este specialistă în marketing digital, ni se alătură chiar în acest moment prin Skype. Bună ziua, mulțumesc mult că ați acceptat invitația noastră. Bună seara, mulțumesc și eu pentru invitație. Bun, inteligența artificială, gadgeturile ne ajută, Anca, să vedem care este trendul. Sunt curios ce mai caută românii și ce s-a schimbat în comportamentul nostru în ultima perioadă. Google a publicat chiar acum 3 zile câteva concluzii despre comportamentul utilizatorilor online în sezonul de cumpărături toamnă-iarnă, iar concluziile anunță cumva tendințele din 2023. De exemplu, 81% dintre consumatori au luat măsuri în ceea ce privește o gestionare mai atentă a costurilor. Iar acest lucru, bineînțeles, că reprezintă o reflectare a incertitudinii economice pe care o resimțim cu toții, care este din ce în ce mai pronunțată, observabilă la începutul primăverii, odată cu războiul din Ucraina și odată cu instalarea inflației. Inclusiv în România, termenul inflație, de exemplu, a cunoscut o creștere pe Google de peste 170%, iar la nivel mondial de peste 1000%. Deci, practic, putem spune că românii sunt ceva mai chibzuiți, sunt mai atenți pe ce dau banii. Cu siguranță, bineînțeles. Tot acest studiu a concluzionat faptul că 80% dintre utilizatori sunt mult mai atenți înainte de a lua o decizie de cumpărare și doar 20% au achiziționat un produs sau un serviciu în baza unui impuls. Ce înseamnă practic acest lucru? Înseamnă că în acest sezon de sărbători și, de fapt, în a doua jumătate a acestui an și probabil în prima parte a anului 2023, mai mult de o treime dintre cumpărători vor fi mult mai receptivi la mărci, la comercianți la care nu au mai cumpărat înainte, ceea ce este o perioadă oportună pentru companii, deoarece inclusiv cumpărătorii care nu intenționează neapărat să cumpere, să achiziționeze un produs sau un serviciu în perioada următoare, sunt foarte atenți la ceea ce se întâmplă, pentru că toată lumea caută cele mai bune oferte și cele mai bune prețuri pentru serviciile și produsele de care au nevoie. Sunt curios, deci, Anca, te rog. Spuneam doar că este un moment bun pentru afaceri de a le arăta potențialilor clienți ceea ce au de oferit. Sunt curios dacă, pentru că e perioada asta a cumpărăturilor, toată lumea, am văzut, cumpără în stânga și în dreapta, se mai uită, s-a schimbat ceva în comportamentul românilor? Mai cumpără ei doar pentru că scrie acolo redus, preț redus, sau se uită și la altceva? Sunt mult mai atenți atunci când își aleg un produs? Deloc surprinzător, reducerea reprezintă motorul cumpărăturilor și asta nu se întâmplă doar de sărbători, se întâmplă tot timpul anului. Dar, la nivel mondial, 50% dintre cumpărători sunt mult mai atenți și la alte lucruri în afară de oferte, reduceri sau promoții și la aspecte care nu țin neapărat de preț. Deși reducerea reprezintă un puternic instrument de influențare a deciziilor, lucruri precum recenziile pozitive sau negative sau lipsa lor, transportul rapid sau cel gratuit pot depăși eficiența unei reduceri până la urmă. De asemenea, contează foarte mult și raportul calitate-preț. Și am observat acest lucru și în cazul cumpărăturilor de Black Friday. A mai fost efectuat în un studiu la începutul toamnei în care 81% dintre consumatorii respondenți au spus că pentru ei prețul contează foarte mult, iar reducerile trebuie să fie semnificative pentru a fi atractive, dar în aceeași măsură calitatea are o pondere ca importanță de circa 80%. Și acest lucru este valabil și în România, pentru că, practic, chiar dacă lucrurile acestea se comunică în Statele Unite, vin și la noi și le adoptăm rapid. Sunt curios, Anca, dacă și antreprenorii sunt receptivi și dacă încearcă și ei să se adapteze la această eră a tehnologiei. Ce ați observat voi, cei care lucrați în domeniul acesta?
Da, am observat că antreprenorii români au încercat să facă cât mai multe, oarecum să ofere cât mai multe facilități pentru a veni în întâmpinarea clienților lor. În sensul că nu neapărat inovațiile tehnologice, precum realitatea augmentată sau, nu știu, comerțul social, din rețele sociale au fost cele care practic au provocat creșterea comerțului online anul acesta, ci lucruri concrete, precum oferirea de transport rapid, oferirea de opțiuni de plată în rate pentru foarte multe magazine online, opțiunea de a comanda online și de a ridica în magazine și așa mai departe. Deci antreprenorii români încearcă cumva să se adapteze la tot ceea ce le oferă online, pentru că în ultima perioadă există oarecum un comportament hibrid de consum. Se întâmplă, este o completare între consumul online și offline în funcție de nevoile fiecărui utilizator în parte. Anca Dobrescu, specialist în marketing digital, mulțumesc mult pentru prezența la TVR Info.